Salut toată lumea, sunt Darius și am revenit cu un nou videoclip despre Minecraft. Acest videoclip nu este doar despre Minecraft. Este despre cum să-ți faci skin pe Minecraft, cum să descarci mape pe Minecraft. Și astăzi o să vedem cum se face acest lucru. Ok? Să vedem. În primul rând trebuie să pe Aptoide, Mobogenes sau Google Play. Intrăm aici. Okay. Și o să scriem skin Minecraft skin for Minecraft. Așa. Eu îl recomand pe ăsta. Skin for Minecraft. Ok. Să vedem ce tare skin-ul ăsta, să vedem cum e aici. Ok. Nu e așa de fain. Cum se instalează? Gata. Îl deschidem. Deci o să vedem skin, mai skin. Dăm pe skin. Și deja sunt multe. TV, movie skin. Să vedem ce este aici. Ninja. Bine, aș recomanda. Eu deja am un skin, deci nu să dau like. Ok. Și acum o să vă arăt cum să faceți, cum să puneți o mapă pe Minecraft. Avem nevoie de o aplicație Maps for Minecraft. Aceasta e originala. Mie asta îmi place. Eu am deja. Ne deschidem. Și dăm Maps. Creation Maps. Cum nașpa? Install și trebuie să așteptăm aici până se încarcă. Apoi
mergem pe Minecraft. Eu v-aș recomanda să ștergeți în memorie. Ok. Dăm pe Minecraft. Și uitați, aici este tânătă. Și uitați. Wow! Doamne, cât tânătă! Doamne, ferește! Și faza tare e că chiar dacă o stricăm, nu ștergem și facem instalăm înapoi. Pentru puțin amuzament. O să dăm foc. Ce ziceți? Wow. Wow. What the fuck? Doamne. Ok. Să vedem. Dramă. Doamne. Nu cred. Nu cred. Doamne, ferește! Ce? Hai, să cad. Ce se întâmplă? S-a cad. Doamne! Nori! Ce se întâmplă pe aici? Ups, nu. Să cad. Pare rău. Dar vedem ce damage poate întâmpla. Ok. Să revenim cu... Nu, hai să vedem dacă putem. Noi încercăm o dată, nu? Ce Doamne! V-ați văzut cât tânătul explodează? Cu cât o muncit de omul la care l-a făcut. Hello, ceva aici? Ce să cadă? Să cad. Da. Nu-i place. Deci, cam atât a fost tutorialul de astăzi. Pam!